Probabil că totul s-a concentrat și s-a învârtit tot efortul vostru și toată atenția asupra unui cuvânt, nunta. Probabil au fost multe nopți nedormite, au fost mulți nervi, a fost extraordinar de mult efort și tot acest efort a fost făcut împreună, mână de mână și el a meritat. Vreau să vă zic că evenimentul vostru de astăzi a demonstrat încă o dată că voi împreună puteți să răsturați munții, puteți să faceți lucruri mărețe. Să organizezi un eveniment este un lucru greu și vreau să spun că vouă v-a reușit. Noi suntem gata să încheiem această nuntă printr-un scurt sărut al familiei Croitor și statutul de cea mai frumoasă și cea mai deosebită nuntă a acestui sezon de toamnă. La mulți ani!